Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomiculan Albant. În acest tutorial vreau să facem o tăiere la un piersic care l-am făcut și în anul anterior și am revenit de fapt anul acesta ca să vedem cum a evoluat el de fapt. Vedeți dumneavoastră aici, am avut o creștere naturală a lui de când l-am plantat. De aici, vedeți, până în zona asta pe aici, a evoluat foarte slab aici câțiva lăstari, în schimb au dat de la bază mai bine. Și ce am făcut eu anul trecut? Am tăiat, am eliminat de jos de acolo tulpina lui care a fost de la plantare, cu ce era aici câțiva lăstari, am eliminat de acolo și am lăsat de partea bazală, 1, 2, 3 ramuri anuale erau și au evoluat, vedeți, în felul acesta. Le-am scurtat de undeva de la 1 metru așa pe fiecare, vedeți, de aici, de aici, de aici și au pornit în continuare ramurile anuale. Adică care au dat anul trecut, după ce am scurtat noi. Acum, evoluția este foarte bună, foarte puternică. Avem deja o poziție bună, nu încurcă nici la lucrări agricole, înălțimea lui este ponderată, e super bine. Ce observăm noi acum? Observăm așa că avem ramuri foarte bune de rod, aici vedeți, asta 50 de centimetri ramuri, asta la fel, asta la fel, asta de aici, uitați ce frumoase sunt. Dar în partea de jos avem ramuri mai puține, puternice, vedeți? Asta e o ramură anuală, cu anticipați, uitați. Dar e foarte puternică. Riscul ca să mai dea de aici este foarte mare, ca să formăm cepi. Este foarte mare. Și atunci, ținând cont de faptul că sunt și foarte la jos, la baza pomului, vom elimina o parte din ele ca să ridicăm coroana undeva măcar la 70 de centimetri să putem să o gestionăm. Și atunci facem așa, eliminăm de aici, vedeți, la inel. Și aici la fel. Un cep vechi aici. O ramură care a fructificat anul trecut, ramură de 2 ani, vedeți? De aici până aici, ramură de 2 ani. Și aici e ramură de 1 an. Cum am spus eu, asta nu mai fructifică, fructifică în vârful ei. Și tot așa urcă, evoluează până se usucă pomul. Deci o eliminăm că a fructificat anul trecut, clar. O eliminăm și pe aceasta, tocmai de jos de aici. Și acum ce facem? Facem cep, dar îl facem puțin mai lung, vedeți dumneavoastră, e posibil ca aici mugurile ăștia de aici să nu evolueze, ci tocmai ăștia de aici, 1, 2, 3. Și facem o scurtare de aici, un cep mai lung, vedeți, undeva la 20 de centimetri. Deci facem cep, dar ne uităm și noi că dacă sunt ramurile anuale mai groase un pic, nu mai generează, mugurii de jos sunt inhibați și mugurii mai buni sunt în partea superioară. Dar dacă facem o scurtare undeva la 20 de centimetri să avem muguri așa vizibili, cum sunt ăștia aici, 1, 2, 3 și pe partea asta 1, 4, cu siguranță ăștia vor evolua într-o ramură anuală și vom avea în anul următor 2-3 ramuri aici, pe chiar 4, din care să formăm și cep și ramuri de rod. Acum, partea superioară aici, eliminăm concurentele acestea care pleacă în interior, lăsăm o ramură către exterior, vedeți? Așa, o scurtăm și pe aceasta, scoatem interiorul de aici și încercăm să facem cepi acum dacă avem de unde. Neapărat cepi. Avem o ramură aici, facem un cep, asta de jos este uscată, vedeți? Așa. Asta deci este o ramură bună de rod, dar a pornit de nemn de anul 2. Noi eliminăm pentru că nu avem alte posibilități. Mai bine facem un cep și aici. Și o să avem 1, 2, 3 cepi. Și facem încă unul tocmai în partea de sus aici, pentru că nu avem alte posibilități. Deci avem 4 cepi și restul ramuri de rod, ramuri scurte, vedeți? Ramuri scurte care vor fructifica pentru că nu concurează cu ramuri normale, cu ramuri puternice. Și vor evolua și vor fructifica așa cum sunt ele. Aici venim și eliminăm partea de jos. Aici avem, uitați, avem ramuri foarte bune de cep. Facem un cep aici, facem un cep mai lateral așa, mai facem un cep aici, vedeți, 3 cepi. Și mai facem unul lateral sus aici, 4 cepi. Aici am avut o situație mult mai bună. Eliminăm partea asta, vedeți, care pleacă către interior, a fost scurtat de aici, am trecut, uitați, de aici. Și a pornit un lăstar, 2, 3, 4. Scurtăm partea asta, deci o eliminăm de fapt de aici. Lăsăm rămurica asta de rod
Și acum facem aici avem o bifurcație, vedeți? Nu facem bifurcații pentru că în momentul când facem bifurcație aici, o să lăsăm și aici cepi, și ramuri de rod peste tot. Și să umpli coroana partea superioară și umbrește partea interioară a pomului și nu mai avem elemente de rod în partea de jos. Și atunci vor fructifica acești pomi doar în partea de sus. Așa? Și aici facem un transfer, pur și simplu scurtăm o ramură și din acești ochi, asta e o ramură anuală, vor porni în răstare, 1, 2, 3, 4, cât consideră ei. Ia să vedem acum câte ramuri de rod avem, nu avem prea multe. Avem 1, 2, 3, 4 cepi avem și ramuri de rod avem 1, 2, 3, 4, 5 foarte frumoase. Mai scoatem una de aici, e și prea viguroasă. Și în cazul nostru, acum că avem ramuri de rod foarte bune, venim și mai eliminăm din cele care sunt foarte firave, cum este acest buchet de mai de aici, de jos. Aici avem la fel o ramură foarte firavă, aici e firavă. Aici avem o ramură care a dat pe cep, vedeți? A fost un cep foarte firav, dar a fost bun. Eliminăm pe asta mai micuță, o lăsăm pe asta, mergem mai în jos, mai curățăm pe aici, eliminăm ramura asta firavă, tot ce e firav, buchete de mai, îi dăm jos și rămân doar ramurile care sunt bune de fructificare. Dacă avem foarte multe ramuri de fructificare, mai eliminăm. Și pe care le eliminăm pe cele din interior. Asta, de exemplu, și cu asta. Și în felul acesta avem o frumusețe de ramuri de schelet cu cepi foarte sănătoși, cu ramuri anuale foarte bine poziționate. Asta e mai lung, o scurtăm. Asta e lung, o scurtăm, vedeți? Și cam atât. Și am ajuns la vecina ramurile respective. Prima dată ce observăm noi, că la fel ca și mai înainte, avem jos aici, avem pornire tocmai de jos, eliminăm, da, la enel. Și aici la fel. Aici la fel. Și acum gestionăm partea de sus. Prima dată ce facem, vedem că zona asta este interioară, am scurtat-o anul trecut de aici, vedeți? De aici s-a scurtat. Și a pornit toate aceste elemente. Îl oprim pe ăsta de prelungirea ramurii de schelet, eliminăm interiorul, puternic, cu mai multe ramuri care a avut acolo și acum prima dată ce facem, ca și în cazul anterior, formăm cepi. Un cep aici, un cep mai jos, un cep lateral, avem ramuri de rod aici, aici, elemente mai mici de rod, dar avem. Și aici am putea să lăsăm mai sus, dar nu avem cum, pentru că avem, vedeți, acest nivel de aici și facem o trecere către exterior. Acum o să trebuiască să mai eliminăm și din elementele de rod, adică din acele elemente scurte, vedeți? Pentru că avem suficiente ramuri de rod. Și avem ramuri de rod aici, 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 mai scurte, dar le avem. Și asta suficiente. Plus că fructifică și pe acești cep, vedeți dumneavoastră? Aici pornește ramură, 2, 3, dar avem și elemente de fructificare aici. Cel puțin 2 piersi trebuie să facă aici cepul ăsta. Ăsta la fel. Fiecare cep, în afară de faptul că emite ramuri noi, și fructifică. Mergem mai departe. Eliminăm partea de jos, că e foarte joasă. Mai avem și aici una. Facem un cep aici. Am spus că în cazul în care avem ramura anuală foarte groasă, adică peste 1 cm, 1,5 chiar, lăsăm cepul un pic mai lung pentru că e posibil ca mungurii de la bază să nu fie viabili, să fie blocați și să nu pornească în vegetație. Avem un cep acolo, facem un colateral aici, vedeți? Facem și aici unul lateral, lăsăm ramuri de rodă, 1, 2, 3, 4, aici o scoatem, că avem 1, 2, 3 ramuri înșiruite aici, formăm un cep aici, și avem un cep 2, 3, 4, ramura asta către exterior a fost un cep lăsat de aici, vedeți? S-a pornit una foarte puternică și aici una foarte bună de rod. O eliminăm pe aceasta pentru că concurează cu scheletul, vedeți? Concurează cu partea asta de aici, o eliminăm și rămâne ramura de schelet completă. Concurentul eliminăm, concurentul îl eliminăm, și rămâne doar ramura de schelet, care o facem noi așa, la aceeași înălțime, vedeți? Cam așa. Deci, de aici. Ne mai uităm o dată. Avem așa ramuri de rod, cepi, mai facem încă un cep undeva aici,
că avem foarte multe ramuri de rod, să fim siguri că avem și cepi foarte mulți și gata. Asta o scurtăm un pic pentru că a fost lăsat în jos de plasa de umbrire. Așa arată persicul în final. Persicul ăsta l-am tăiat, am spus, și anul trecut. Am scos partea de tupină naturală, originală. Am dat naștere la noi ramuri de schelet care să formeze noua coroană. Ăsta a fost tutorialul. Vă mulțumesc, la revedere și succes!